Duminică, sute de oameni au ales să ajungă în Valea Păcurarului din comuna Coșești. Aici, soarele a mângâiat cu blândețe butoaiele pline cu țuică, expuse la cea de-a 11-a ediție a festivalului Țuicii de la Coșești. Hai să bem niște răchie, că la anul nu se știe. Ori încântă cucul mie, ori îți cântă numai ție. Producerea țuicii face parte de acum din istoria Coșeștiului. Localnicii spun că din totdeauna pe aceste meleaguri s-a făcut țuică bună. Este de când s-au pus pom. Este foarte, foarte bună și trebuie să ținem tradiția. Localnicii spun că țuica de Coșești se diferențiază în bine de alte băuturi similare datorită solului ce dă o aromă deosebită prunelor. Câțiva dintre ei s-au încumetat să ne dezvăluie și secretul țuicilor. În primul rând, fructul din care se face, deci pruna, fabricația, să fie cu cazanul curat de cuplu alimentar. Și nu în ultimul rând butoiul. Țuica bună s-a vândut duminică cu 15 lei litrul, iar palinca dublu cu 30 de lei pe litru. Cum este? E foarte bună. E pe cinstite, e foarte bună. De la Coșești nu au lipsit nici oaspeții, printre cei mai importanți fiind Nicolae Văcăroiu, președintele Curții de Conturi. Îmi fac și o țuică aici la mine la Ștefănești. E foarte bună, Coșești o... Da, e și numele festivalului, festivalul Suisi. Și a gustat, este mai bun decât anul trecut? Da. În același an, ei păstrează rețeta asta.